Astăzi, sâmbătă, special dedicație de la mine pentru Nichi, că mi-a dat vermuși ca să prind. Noi mai mi-au rămas și vermuși. Iaca ce am prins astăzi. Una sunt motel moaca și doi de ăștia. Și a lui, plus 2 ratări. Și vreo 4 agățări și vreo 4 strune agățate. Prava la el. Frumos. Se vede, e frumos, da? Să mai ne îndepărtăm puțin, să se vadă mai bine, să ne apropiem. Deși l-am băgat direct în traistă, este încă viu. Și am stat ceva acolo. Asta este șmecheria, să știe, de să vede. Bravo la el. Pentru mâine îmi voi pregăti 2 lansete mai fine și cu undicioara. Paul.